oricărei unități amenajistice îi este asociată o descriere parcelară. Și acum revin la ceea ce spuneam la început legat de amenajamentul silvic, că este o descriere cantitativă și calitativă a unității amenajistice. În imaginea de pe ecran aveți un extras dintr-un amenajament, o descriere parcelară pentru parcela 65A. Parcelă care are 10,9 hectare, grupa funcțională, că vorbeam de funcție mai înainte, SUP-ul, mai multe detalii în care nu știu dacă are rost să intru, adică tip de stațiune, tip de pădure, tipul de sol, poziționarea pe versant, expoziția, poate e interesant acest aspect pentru că îl poate vedea oricine. Expoziția este fața către care se arată versantul respectiv, adică aici este expoziție sudică, ceea ce înseamnă că o bate soarele toată ziua, asta e ca un element principal, înclinarea, panta despre care vorbeam, altitudinea pe care se întinde această unitate amenajistică, compoziția actuală. Compoziția, revin la ceea ce vă arătam în această hartă, unde spune că avem 10 molit. Asta se numește compoziție. Totalitatea speciilor care se regăsesc în acea parcelă sau subparcelă, respectiv unitatea amenajistică. În această subparcelă 65A, compoziția actuală este de 8 molit 2 brad. Asta înseamnă că pe cele 10,9 hectare, 80% e molit, 20% este brad. Mai multe detalii aici care nu sunt relevante, nici nu sunt trecute. În partea dreaptă avem descrierea cantitativă. Vedeți că avem molit, brad, molit. Cum am spus, MO reprezintă prescurtarea pentru molit, BR pentru brad. Proporțiile, acest PRP înseamnă proporții, molit 2, brad 2, molit 6. Vedeți că din molit avem două tipuri de molit. Avem un molit mai bătrân, de 110 ani și un molit mai tânăr, de 80 de ani. Astfel încât el în compoziție se regăsește ca fiind 80% molit, dar din acel 80%, 60% e de 80 de ani, 20% e de 110 ani. Dacă îmi permite să fiu răutăcios, nu mă întrebați cum e stabilită această vârstă, că nu prea a stat nimeni să iasă numere inelele anuale, dar de regulă te iei după diametrul arborului, care poate nu e cea mai bună metodă, dar problema principală a reprezentat-o prin anii 50, când se făceau primele amenajamente și chiar umblai în păduri neumplate și acolo trebuia să vii cu să dai o vârstă pădurii. În schimb, în momentul de față, când eu mă duc într-o suprafață care a fost amenajată anterior, bineînțeles că văd vârsta anterioară și de acolo adaug 10 ani și obțin vârsta actuală, astfel încât nu e o mare problemă. Iar cu atât mai ușor este când ajungi în suprafețe care sunt proaspăt plantate, acolo automat îți dai seama de vârsta puieților și poți să treci aici. Da, deci avem vârsta, avem diametru și înălțimea. Diametru în centimetri, înălțimea în metri, diametru mediu și înălțimea medie. Clasa de producție de care vă vorbeam mai devreme și mai interesant este acest volum. Volum care e pe două coloane, volumul metri cub la hectar, cât avem la hectar și cât avem în total pe întreaga suprafață a unității amenajistice. Adică dacă am 111 la hectar, 111 ori 10,9 ori această proporție îmi dă volumul pe întreaga unitate amenajistică. Și ca exemplu, în parcela 65A, pe cele 10,9 hectare, avem undeva la 5400 metri cubi de lemn. Spun undeva la 5400 metri cub de lemn, pentru că chiar dacă vedeți voi aceste cifre aici atât de precise, acestea sunt toate estimări și vin cu un plus minus care variază în funcție de metoda folosită la determinarea volumului. Un aspect important pe care era să-l trec cu vederea este această consistență. Consistență care în momentul în care eu parcurg pădurea și fac o apreciere cu privire la, cum am spus, gradul de închidere a coronamentului, o trec aici ca fiind de la 0, unde nu e pădure deloc, până la 1, unde când mă uit în sus, văd doar pădure. Care de regulă acest 1 îl întâlnim în păduri tinere, păduri tinere în care
toate crengile se unesc una cu alta și nu permite nici un pic de lumină să ajungă la nivelul solului. În schimb, în caz de față, avem undeva la 0,7. Asta înseamnă că dacă mă uit în sus, pe 70% din ce văd e pădure. Gabi, dacă poți să dai frumos înapoi pe descrierea parcelară, pentru că, Da. apropo de plan, încerc să traduc acum într-un limbaj cât mai accesibil. Avem acolo cel puțin trei concepte care se super corelează: compoziția actuală, compoziția țel, și lucrările propuse. În cazul de față, compoziția actuală coincide cu compoziția țel, dar sunt cazuri în care am o altă compoziție țel, adică față de starea actuală a speciilor pe care le întâlnesc în acea pădure, peste mai mulți ani, de 10, 20, 30 de ani câți ori fi, vreau să am o altă compoziție, adică să promovez alte specii mai valoroase pentru pădurea mea. Context în care propun anumite lucrări. Aici, sigur, tăierile de igienă au un impact aproape nesemnificativ asupra pădurilor, de cel mai multe ori, context în care păstrez această compoziție actuală și în compoziția țel. Nu știu dacă ai un alt exemplu care să am o altă compoziție. Nu l-am la îndemână, dar este foarte bună observația ta. Mai e un aspect aici care l-aș menționa și vârsta. Dacă legi compoziția actuală de vârstă, în momentul de față avem 80% molit, 20% brad, dar vârsta este de 80 de ani. Ei, la vârsta asta deja este greu să mai vii să faci modificări în compoziția țel. În schimb, dacă, de exemplu, suntem într-o pădure tânără de 10 ani și, ca în orice pădure tânără, avem de toate pe acolo. Acum eu voi face strict referire la zona montană care mi-e mai familiară. Avem molid plantat, mai plantăm niște larice, poate mai crește niște brad și vreun fag. Dar cu siguranță o să avem salce căprească, o să avem mesteacăn, o să avem plop tremurător, care cresc natural și, slavă Domnului, că cresc. Ei, acelea se vor regăsi în diverse proporții aici, adică pot să am 6 molid, 2 larice, un stoc, adică o salce căprească și un mesteacăn. Ei, la parcela respectivă, compoziția țel va fi de 8 molit, 2 larice. Pentru că eu, cu timpul, voi vrea ca să elimin salcea căprească și mesteacănul. Eliminând aceste două, automat voi crește proporția celorlalte specii, pentru că vor ocupa restul locului rămas liber după tăierea acestora. Ei, și în cazul respectiv, la lucrări propuse, nu voi mai avea tăierigie, nu voi avea posibil degajări sau curățiri, în funcție de starea arboretului. Ei, și în modul ăsta dirijăm compoziția pădurii. Foarte, foarte bună observație, Mihai, chiar mulțumesc.